Bună ziua! Maria Stroie din Holubești, Dâmbovița vă salută. Am venit în stupina mea să fac un control sumar la 1-2 stupi, să văd astăzi, în 26 februarie, cum se prezintă unul din ei. Pe exterior a început să aducă polen, e mișcare frumoasă. Anul trecut tot așa am făcut verificare la primul stup din stupul numărul 1. Cam tot pe ăsta vreau să-l verific și anul acesta. Astea sunt sculele mele, o parte din ele. Iar acum o să umblu în stup. Ăsta este stativul cu care mă servesc. Și acum să dăm drumul la treabă. Cam bate vântul, dar verificare sumară merge. Acum vreo 2 săptămâni le-am pus o pungă, câte o pungă de miere la fiecare. Tocmai văd dacă am mâncat-o sau nu. Asta este singura diferență între iarnă și vară. La mine îi pun o bucată de material din ăsta, izolant. Asta e problema când pui miere sau sirop la pungi, fiindcă cam mănâncă inclusiv punga. Dacă nu o scoți la timp, o scoate pe ordiniș. Cred că trebuie să umblu la fiecare stup să le scot pungulițele, că văd că le-a cam mâncat. Nici nu știu dacă să umblu, să nu umblu, dar fiindcă am promis, o să fac acest lucru. Cât mai rapid. Prima ramă e plină cu miere și cu albină. Asta înseamnă că populează tot stupul. Întotdeauna hrănitorul pun al doilea să nu omoră albină între el și perete lateral. Dacă observați, și asta tot așa e plină cu miere. O să umblu până la prima ramă de puiet, după care îl închid. E a 3-a ramă cu miere din plin.
Cred că aș putea să-l mai strâng, mai scutur o ramă. Acesta este un făraș special luat de la Câmpina pentru curățirea fundului stupilor, pentru igienă. Poftiți, poftiți! În vizită pe la mine vine domnul Sebi, distribuitor la Manuel Trans, Târgoviște. Un prieten și un fost colaborator. Să știți că am un filmuleț aici. Aoleu, sunt timpul serviciu. Mă apropii că nu sunt pregătit. Fă că aveți mască. Ce pregătire vă mai trebuie? Aveți și facultate. Da? Prima ramă de puiet. O mânuță de puiet. Ce este? Acolo are, aici nu are. De Mariana fumezi? Nu fumezi de nea, Viorel. Nu? Atunci văd acolo. Da, merge acolo la țuiculița, da? Așa. Ce face domnul Sebi? Păi am plecat, da? Da, Viorel, nicio problemă. La poartă și am trecut să vă salut Da, și m-am uitat peste gard și am văzut că sunteți da, v-am sunat ca să treabă. vă spun de eu dacă... A fost acolo? A venit băiatul ăsta să vadă mai curețe magazinul, să-l mai... Da, am văzut că a spart, a modificat. Da, modificat și nu știu ce contract vreți să faceți cu el de bere. Fiindcă eventual să-i luați vitrina înapoi. Contractul e cu mine deocamdată, nu? Sau e cu fata asta? Nu știu dacă s-a modificat contractul pe fata asta. Nici nu prea mai era cazul dacă... Păi, atâtea acte pentru 2-3 zile. Da. Mai mă uit la o ramă, după care închid filmulețul. Am zis să fac un control de... E prima ramă de puiet. Ia să vedem. Dacă e și asta, normal ar trebui să fie. Da. Are o mânuță de puiet. Și mai multe. Uitați. Nu știu dacă se vede. Am dat mai aproape Regina. Cred că e și pe aici pe undeva. Trebuie să... Nu mai umblu mai departe. Uite, se vede puietul și pe asta. Da. E clar. Înseamnă că am cel puțin 4 rame de puiet. Stupii am pe 12 rame. Cu de 1 pe 2. Ia uite polen ce aduc. Da. Tocmai stăteați în fața lor, nu? Da. Nu mai umblu mai departe, că nu are niciun rost. Să mai scot o ramă? Ce zici? Nu cred că e cazul. Să mai strâng cuibul? Da, de strâns puteți să strângeți, da. Să dați o ramă cu mire lângă puiet acolo. Sau ceva dacă vezi pe ea. Asta e bună. Răsuciți-o un pic. Putea să o las. Să le las pe astea două după diafragmă? Da, păi eu zic că e suficient, că dacă mai vine frig... Dar nici nu am diafragmă. Așa că nu las. Am înțeles. Nu las, fiindcă stupul a fost plin în toamnă. Uite, asta era bună să o dați lângă, că e plină. Față de cealaltă. Bine, și cealaltă are Toate. suficientă. Asta înseamnă să faci pastoral la floarea soarelui. Stupii sunt plini cu miere. Nici n-a fost iarnă, a fost bine. Da, câteodată pe căldură mănâncă mai multă, sunt ele mai... Și
consumă mai multă hrană decât... Da, da, da. Cam asta este. Domnul Sebi, vă mulțumesc pentru vizită. Am trecut doar să vă salut, că m-a sunat și n-am putut să vă răspund în ziua aceea și zic hai să am văzut Am mașina văzut că la poartă. sunteți mereu ocupat, dar nici n-am mai insistat. Dar uite, acum m-am oprit să vă văd un pic. O să pun filmulețul pe YouTube, Foarte bine. așa că eu vă salut, la revedere!